Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascaper, sunt Flaviu. Să trecem la următorul video din serie. Pun acvariul deoparte sau îl pun așa de latul ca să am mai mult loc și o să vă arăt invenția mea. Este o metodă pe care o folosesc eu ca să fac curățenie în acvariu. Imediat o să vă arăt și în practică cum procedez. Este foarte bună pentru acvarii olandeze cu soil, când nu vrei să scoți plantele afară și să faci mare dezastru, ci vrei să aspiri mizeria care se depune pe soil discret, și mai este bună în zonele astea de grote, de zone inaccesibile între sticlă și decor, unde nu poți introduce un aspirator clasic de substrat, așa că introduci un furtun foarte fin și o pipetă. Pipeta o introduci în acvariu, ea se umple cu apa acvariului. O să vă arăt imediat cum funcționează. Apăsând pe pipetă vei face curent, iar în timpul ăsta furtunul de care este conectată va aspira mizeria care se ridică, antrenată de curenții făcuți cu pipetă. Foarte bună metoda pentru olandez, cu soil, cu inert poți să bagi, poți să le scoți afară, să le zăpăcești, că nu e așa o problemă, dar cu soil nu e bine să tot dezrădăcinezi plantele. Sau cu substrat fertil. Soilul este substrat activ. Când mă auziți că spun soil, mă refer la aquasoil, substratul acesta negru, care este un substrat activ. Substratul fertil este altă poveste. Nici acolo nu e bine să scoatem din rădăcină plantele, și acolo se pretează destul de bine metoda asta, dar acolo oricum avem și un strat de nisip peste substratul fertil, așa că putem aspira nisipul de deasupra, clasic, cu sifonul. Dar pentru aquasoil metoda asta e foarte bună. O să vă arăt cum funcționează. De asemenea, de acvariul ăsta nu m-am mai ocupat de 12 zile. V-am spus că făceam schimb de apă zilnic la el pentru că am fluctuații mari de KH din cauza cantității mari de roci seriu. Ca să nu mai am fluctuații de KH, am oprit dioxid de carbon. Plantele au crescut foarte bine și fără dioxid de carbon, chiar mult prea bine, pentru că vedeți că au ajuns până lângă sticlă, dar este murdărel, trebuie curățat puțin, trebuie tunse plantele, deci avem foarte multă treabă. Am observat că s-a făcut niște mizerii aici, în zona dintre nisip și sticlă, și vă voiam arăta o metodă de a rezolva acea mizerie organică. Uneori se fac și alge pe zona respectivă. Cum se procedează? Se trage apă oxigenată în seringă, sau dacă avem soil nu putem folosi apă oxigenată pentru că apa oxigenată va sparge bobița de soil, deci doar la inert putem folosi apă oxigenată, dar atunci vom folosi carbon lichid. Tragem în seringă carbon lichid, putem eventual să diluăm cu apă și cu cu acul seringii injectăm între sticlă și substrat o seringă de carbon lichid și am rezolvat problema, sau o seringă de apă oxigenată care va distruge și materia organică și evident va omorî și cianobacteria. La mine nu-i cazul, deci nu este cianobacterie, eu pur și simplu dacă aș aspira cu aspiratorul clasic ar fi suficient, că este doar mizerie, deci nu este și cianobacterie, dar am zis, când am văzut că s-a strâns atâta mizerie, am zis haideți să vă arăt metoda asta. Poate nu știți cum să distrugeți cianobacteria dintre sticlă și substrat și vă prinde bine. Bun, începem cu injectarea de apă oxigenată, ca să o vedeți și în acțiune, să vedeți cum își face treaba. Am oprit filtrul, ca la orice mentenanță. Trebuie cu grijă și cu răbdare injectată apa oxigenată. Să vă zic o poveste, odată tot așa atunci chiar aveam cianobacterie și am injectat apă oxigenată, deci nu doar
materie din asta organică. Am făcut presiune foarte mare pe ac, ne-am injectat cu presiune mult prea mare și a sărit acul din seringă, a trecut prin silicon și îmi curgea apă, pur și simplu îmi curgea apă. Vă dați seama ce sperietură am pățit, că era acvariu mare, ăla de 400 și ceva de litri. M-au trecut toate transpirațiile, am scos repede acul. Practic apa trecea prin ac dinspre acvariu în jos, ieșea afară din acvariu prin ac. Iar după ce am scos repede acul de seringă, siliconul fiind elastic și flexibil, s-a rezolvat problema, nu a mai curs. Dar m-au trecut toate transpirațiile. Era și pregătit de un concurs, numai asta mai îmi lipsea să trebuiască să refac lipitura. O seringă am introdus, mai introducem una, vedeți că deja face bule, scoate mizeria în sus, distruge practic această mizerie organică și algele. Greu un acvariu ăsta de introdus. O să fac doar demonstrativ pe zonele în care reușesc, pentru că eu nu am cianobacterie, nu e o problemă, eu puteam să rezolv doar prin aspirație toată mizeria asta. Dar voi când veți avea vreodată Blue Green Algae, BGA, atunci așa veți proceda. Au crescut plantele astea atât de mult în aceste 12 zile, încât nu mai am acces. Nici mie nu vine să cred. Aici aveam acces foarte bun, mai aveam încă cam 3-4 cm, acum din cauza plantelor s-a oprit, nu mai am deloc acces. Dar oricum așa, în scop demonstrativ e suficient. Vedeți cum ies bule, semn că se distruge materia organică, dacă ar fi fost alge se distrugeau și acelea. Asta e metoda. E metoda perfectă de a distruge BGA-ul dintre sticlă și nisip. Foarte des se întâmplă să se facă, mai ales dacă cumva bate lumină naturală pe acvariu, atunci se fac blue green alge. Bun, o să mergem mai departe, să vă arăt și metoda cu pipeta. Nu știu dacă am suficient acces să pot să aspir, dar încercăm. E o metodă gândită atunci când nu ai destul acces, dar acum eu nu am aproape deloc. Bun, deci aveam furtunul, ca orice alt furtun, umplem pipeta cu apă, nu cu aer, scoatem aerul din ea. Și cu aer merge, dar prefer să lucrez cu apă. Astea le am, pipetele astea de plastic, de la ceva truse de la jucării ale copiilor. N-aș ști să vă spun de unde să vă faceți rost, dar ar trebui să fie prin farmacii, tot felul de, poate nu chiar așa de mari, dar ar trebui să găsiți niște pipete. Și pentru un acvariu de 40 de litri, o pipetă mică este foarte ok și unii fertilizanți mai au pipete. Masterline avea într-o perioadă pipete, deci se găsesc. Poate mai aveți prin casă, asta vreau să zic. Bun, ca la orice furtun, îl pornim, scoatem apa și mergem în zonele acelea inaccesibile de care ziceam. Dăm câteva pipete, așa, vedeți cum se ridică mizeria? Puteam să folosim un furtun ceva mai mare și aspiră foarte frumos mizeria. Acum aici, în zona asta, nu prea se vede, nici n-ați spune că este atât de multă mizerie, dar cât de multă mizerie iese în momentul în care fac curenți cu pipeta. Și pe plante, mai ales pe plante, pe anubiaș, trebuie curățați temeinic. Vedeți câtă mizerie iese. Bun, acum să vă arăt un mic secret. Această rocă a acvariului meu care vine până lângă geam. Nu știu dacă ați văzut episodul care am explicat, dar ea se poate scoate afară. Practic am folosit doi bureți care o mențin acolo pe poziție. Evident, dacă scoatem afară roca,
Va încăpea și un aspirator clasic de substrat și vom face treabă mult mai bună cu el. Dar să mai fac pe zonele inaccesibile, de exemplu acolo unde e piața nu putem să aspirăm cu aspiratorul de substrat și atunci fac cu pipeta, scot mizeria și la sfârșit o să recuperez cu aspiratorul de substrat. Și unde nu aveți acces, pipeta asta e sfântă. Foarte bună metoda. Vedeți câtă mizerie poate să fie? Extrem de multă. Și vă asigur că acum 12 zile nu era așa. Nu am nici mulți pești, însă se strânge. Lucrează și apa oxigenată, vedeți cum ridică materia organică. Bun. Deocamdată atât cu furtunul acesta mic. Trecem la sculele serioase. Am vrut doar să vedeți metoda pentru că poate nu o știați. Dar la un acvariu de 90 de cm ia foarte mult timp să fac metoda asta cu pipeta. Așa că o folosesc doar în zonele inaccesibile și cum aici avem acces, îi dăm frumos cu aspiratorul de substrat de la Denerle. Chestia cu pipeta se poate face și cu filtrul pornit și atunci filtrul va aduna toată mizeria. Acum, filtrul nostru nu este coșul de gunoi al acvariului. Preferabil să scoatem afară apa, nu să împingem mizeria în filtru. Deci mai degrabă cu titlul de așa nu, dar se poate face dacă nu aveți timp să scoateți apa, să puneți alta. Faceți cu filtrul pornit și mizeria va ajunge în mare parte în filtru. Detaliile se pot rearanja cu pensa. Acest acvariu foarte probabil că îi voi face un mic rescape. Și la o sesiune de curățenie nu ne ocupăm de ambele părți. Am făcut acum partea din stânga acvariului, mâine facem partea din dreapta. Pe el nu l-am curățat de 12 zile, de aia așa murdar. Am fost ocupat cu proiectul cu cele 10 acvarii, nu l-am curățat de atâta timp, s-a adunat. Dar când faci astăzi puțin, mâine puțin, atunci ai mult mai curățel. Dezavantajul este că se murdărește foarte repede partea asta din față, dar marele avantaj este că aici mă focusez cu curățenia și cam doar atât am de făcut.